Credincioșii ortodoxi au intrat în postul adormirii Maicii Domnului, cel care își are originea în secolul al V-lea. Prin post și rugăciune, creștinii vor să-și curețe sufletele de păcate și se pregătesc pentru două sărbători importante rânduite de biserică. Schimbarea la fața Domnului, de pe 6 august, și adormirea Maicii Domnului, pe 15 august. Acest post trebuie să ne aducă pe noi, pe creștini, în starea aceea de binecuvântare și de curăție sufletească spre a întâmpina cu bucurie cele două sărbători. Aș vrea să specific faptul că postul nu înseamnă doar înfrânarea de la mâncare și băutură și de la relațiile trupești între soți în această perioadă, ci înseamnă înfrânarea de la tot lucrul rău, de la tot gândul rău. Postul adormirii Maicii Domnului debutează cu dezlegare la ulei și vin. Este cel mai nou dintre cele patru posturi de durată și este considerat de creștini ca fiind cel mai ușor. Postul Sfintei Maria este considerat a fi cel mai ușor de ținut, deoarece în această perioadă cei care postesc pot găsi foarte ușor legume și fructe. Piața este foarte bogată în aceste produse. Este o sărbătoare, Sfânta Maria, care am și eu în familie două Marii și sărbătorim în familie. Avem grijă, ne purificăm, ținem post. Așa cum se face din bătrâni. În cele două weekenduri din timpul postului este dezlegare la ulei și vin, sâmbăta și pește, duminica. Însă cei care sunt bolnavi trebuie să țină cont de indicațiile medicului pentru ca afecțiunile de care suferă să nu se agraveze. Eu am diabet și nu pot să țin post. Asta e. Nu se poate. Sărbătoarea adormirii Maicii Domnului cade în acest an într-o zi de miercuri, așa că tot zi de post, dar cu dezlegare la pește.